Întrebarea, există Dumnezeu, este probabil cea mai veche și cea mai grea întrebare pe care și-a pus-o omul. A fost discutată de filosofi, de oameni de știință, de teologi și de oameni obișnuiți de-a lungul a mii de ani. Și, chiar dacă nu există un răspuns definitiv, logica și inteligența ne pot ajuta să ne apropiem de un înțeles mai clar. În loc să pornim de la religii sau de la dogme, haideți să privim lucrurile cu mintea deschisă și să analizăm ce știm astăzi din știință, din rațiune și din experiența noastră umană. De ce există ceva în loc să nu existe nimic? Prima întrebare logică este aceasta. De ce există ceva în loc să nu existe nimic? Universul există. Tu ești aici. Eu sunt aici. Tot ce vedem în jur există. Dar de ce? Tot ce observăm are o cauză. O masă a fost construită de cineva, o clădire a fost proiectată, chiar și un copac a crescut dintr-o sămânță. Dacă mergem înapoi pe lanțul cauzelor, ajungem inevitabil la întrebarea: care a fost cauza primă? Unii îi spun Dumnezeu, alții îi spun prima cauză, iar unii preferă să o vadă ca pe un principiu etern. Dar logica ne arată un lucru simplu. Nu putem să mergem înapoi la infinit, pentru că la un moment dat trebuie să existe ceva care a început totul. Big Bang-ul și începutul Universului. Știința modernă ne spune că Universul nostru a început acum 13,8 miliarde de ani într-un eveniment pe care îl numim Big Bang. Dintr-un punct extrem de dens și fierbinte a apărut tot ce vedem astăzi, galaxiile, stelele, planetele, până și atomii din corpul nostru. Dar Big Bang-ul nu răspunde la întrebarea fundamentală: ce a fost înainte? Unii fizicieni spun că nu a fost nimic. Alții sugerează că ar putea exista un ciclu infinit de universuri care se nasc și mor la nesfârșit. Însă și atunci apare întrebarea: de unde provin legile care fac posibil acest ciclu? Deci, chiar și la nivelul cel mai avansat al științei există o limită. Și dincolo de această limită rămâne misterul. Vidul care nu e gol. Când spunem nimic, în limbajul de zi cu zi, ne gândim la o absență totală. Dar în fizică, în special în cea cuantică, vidul nu e niciodată complet gol. Este plin de fluctuații, de particule virtuale care apar și dispar într-o clipă. Unii oameni de știință spun că universul ar fi putut apărea din acest vid cuantic, dar și acest vid are reguli, are legi care îi guvernează comportamentul. Și întrebarea rămâne aceeași: de unde au apărut aceste legi? Multiversul și infinitele posibilități. Există și ipoteza multiversului, ideea că universul nostru este doar unul dintr-o infinitate de universuri, fiecare cu propriile sale legi și constante. Noi trăim într-un univers care permite viața, iar asta explică de ce suntem aici. Dar multiversul nu este demonstrat, este doar o teorie. Și chiar dacă ar fi adevărat, tot nu răspunde la întrebarea de bază: de ce nu există alte universuri deloc? Fine-tuning-ul, reglajul fin al universului. Un alt aspect fascinant este așa numitul fine-tuning, reglajul fin al universului. Legile fizicii sunt extrem de precise. Constantele fundamentale, masa electronului, intensitatea gravitației, viteza luminii, toate au valori care, dacă ar fi fost un pic diferite, viața nu ar fi existat. Este greu să crezi că toate aceste lucruri sunt pură întâmplare. Pentru unii, asta este dovada unei inteligențe creatoare, pentru alții, este doar o combinație de probabilități. Dar, oricum am privi, reglajul fin al universului rămâne unul dintre cele mai mari mistere. Enigma conștiinței. Pe lângă întrebarea despre univers, mai există un mister: conștiința umană. Cum a apărut din materie inertă? Cum de există experiența subiectivă, acel eu care știe că există? Știința încearcă să explice conștiința ca rezultat al proceselor neuronale, dar experiența interioară, sentimentul de sine, rămâne ceva ce nu poate fi redus ușor la chimie și biologie. Unii filosofi și cercetători sugerează că mintea, conștiința, ar putea fi fundamentală în univers, la fel de fundamentală ca spațiul și timpul. Dacă e așa, atunci sursa universului nu este doar materie, ci și ceva asemănător minții. Două căi logice. Ajungem astfel la o răscruce. Din punct de vedere logic, există două explicații posibile. Explicația naturalistă infinită, universul sau multiversul, există dintotdeauna, guvernat de legi eterne. Nu există o conștiință creatoare, ci doar procese fără început și fără sfârșit. O sursă originară, o cauză primă care nu este cauzată de nimic altceva. Putem să îi spunem Dumnezeu, putem să îi spunem minte universală, energie fundamentală sau altfel, ambele variante sunt posibile, dar niciuna nu poate fi dovedită complet. Unde se întâlnesc știința și spiritualitatea? Deși știința și spiritualitatea par să vorbească limbi diferite, ele se întâlnesc într-un punct.
Ambele recunosc că există un mister de neexplicat complet. Știința recunoaște limitele cunoașterii. Spiritualitatea acceptă că există o sursă dincolo de tot. De aceea, a crede sau a nu crede în Dumnezeu nu este o problemă de demonstrație, ci o problemă de interpretare și de alegere personală. Ce putem spune sigur? Dacă privim logic, universul există, are legi și ordine, a început într-un anumit moment. Viața și conștiința există și ele. Toate acestea sugerează că există un fundament, o realitate ultimă, care stă la baza a tot ceea ce este. Dacă îi spunem Dumnezeu sau nu, ține de credința fiecăruia. Dar logica simplă ne arată că nimic nu există fără o bază, fără o cauză, fără o origine. Deci, există Dumnezeu? Răspunsul sincer este că nu putem dovedi nici existența, nici inexistența lui. Dar logica ne conduce spre ideea că trebuie să existe un principiu originar, o sursă a tot ceea ce este. Dacă îl numim Dumnezeu, dacă îl numim legea universului sau conștiință fundamentală, depinde de perspectiva fiecăruia. Dar ceea ce este sigur este că simplul fapt că noi punem această întrebare dovedește ceva profund. Există în noi dorința de a căuta sens, de a înțelege și de a ne conecta cu misterul din spatele existenței. Și poate, chiar asta este dovada că există ceva mai mare decât noi, faptul că mintea noastră caută mereu răspunsuri, iar sufletul nostru tânjește după adevăr. Dacă v-a plăcut acest videoclip, acordați-i un like și distribuiți-l prietenilor dumneavoastră pentru ca noi să putem să le realizăm în continuare. Pentru mai multe videoclipuri ca acesta, apăsați butonul de abonare și nu uitați să faceți click pe clopoțelul de notificare, astfel încât să fiți anunțat de următoarea noastră postare. De asemenea, pentru a afla mai multe despre multe alte subiecte interesante, nu uitați să vizionați și celelalte videoclipuri ale noastre. Vă mulțumim pentru atenție!